Bună ziua, mă numesc Fabian Ionuț, grupa 1308, seria B. Sunt student la facultatea EAMU și astăzi voi prezenta Red Bull Energy Drink. Red Bull este o băutură energizantă cu sediul în Austria și concepută pentru perioadele de efort intelectual și fizic intens. Red Bull este cel mai mare producător de băuturi energizante din lume, cu vânzări de 6.790 de miliarde de doze anual. Obiectul tranzacției pentru băutura Red Bull este băutura energizantă în sine, într-o tranzacție, aceasta fiind schimbată între producător și vânzător. Principalii concurenți sunt reprezentați de Rockstar, Monster și Burn. Amenințări: apariția unor noi concurenți, saturația pieței, apariția unor produse substituente. Piața: băutura energizantă Red Bull face parte din piața bunurilor de consum. Se poate spune că este o concurentă monopolistică, deoarece există mulți producători care vând produse similare, dar încearcă să se diferențieze prin calitate. Cererea este de obicei inelastică, deoarece, datorită calității produsului, cererea nu se schimbă semnificativ odată cu modificarea prețului. Oferta, datorită faptului că există foarte multe alternative pe piață, aceasta este elastică, compania poate ajusta producția în funcție de cerere. Echilibrul, acesta se realizează atunci când cererea consumatorilor se potrivește cu oferta producătorului. Asta se întâmplă adesea când prețul produsului este stabilit la un nivel la care este acceptabil atât pentru consumator cât și pentru producător. Sortimentul Red Bull cu arome combină aripile din Red Bull Energy Drink cu arome deosebite, pepene roșu, fructe tropicale sau afine canadiene și multe altele. Efecte pozitive ale consumului de energizante. Cele mai puternice efecte pozitive sunt creșterea puterii de concentrare și îmbunătățirea capacităților cognitive. Pe termen scurt, efectele acestora pot ameliora starea de somnolență, acționează asupra sistemului nervos și îmbunătățește funcționarea întregului organism. Aceste băuturi, din păcate, au și numeroase efecte negative. De cele mai multe ori, oamenii abuzează, iar după numeroase doze consumate, riscul de efecte adverse este foarte mare.